Buyurun, buyurun. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, His Excellency, Mr. President, estimable Prime Minister, distinguished members of the delegation, estimable members of press, I would like to cordially greet and welcome you with my dear friend, the President of the Republic of Moldova, Mr. Igor Dodon, and the Prime Minister and his delegation are hosted in Ankara, and I am very much pleased to host them in Ankara, and I would like to welcome them to Ankara again. And this visit is the first official visit paid to abroad by Mr. President Dodon and Mr. Prime Minister together. This, I believe, is an important indication of the solidarity that Moldova shows for us. We support the advancement, the territorial integrity of Moldova, and we wish them success for the newly formed government in November. The reform process is carried out under the auspices of the government and with the efforts of Mr. President. Last year, during my visit to Moldova, we established a high-level strategic cooperation council and brought our relations up to a level of high strategic cooperation. And today we organized the first meeting of that program. TICA, which ran more than 400 programs in Moldova, and many other relevant institutions stand with Moldova. And the Gagauzien Turks also constitute an important common people for us, and we visited Gagauzien site region when I paid a visit to Moldova last year, and our cognates welcomed us last year with great enthusiasm. I once again would like to thank to the cognates in Gagauzia. Last year, the autonomous status of the region was celebrated for its 25th year, and the Comrade Consulate will be coming operational in a very short period of time. Using this opportunity, I would like to state, distinguished President, distinguished members of press, one of the most important elements of our relation is to contribute to the development efforts of Moldova and stand in solidarity, and in particular the investments of Turkish entrepreneurs in Moldova. Our investors, the trust in Moldova and also assumed responsibilities for infrastructure projects in Moldova. The total value, the worth of our investments in Moldova has exceeded $300 million. We, during our negotiations, also addressed the problems we have been encountering, and with these meetings, mutual investments will grow in scope. And our mutual investment capacity grew by 850% for the past decades, and it has grown by 40% on a year-on-year basis. But our trade volume is still not at the desired level. We are determined to preserve the momentum provided by the free trade agreement signed in 2018. And with the agreement we signed during my visit to Moldova, we facilitated the processes of free liberalization and traveling only
with national identity cards. And the number of our Moldovan visitors from that date on has increased by threefold. And we are very pleased that our brothers and sisters in Moldova choose Turkey the first to visit. And in line with the agreement of tourism agreement, in Chisinau and in Comrat, Yunus Emre Culture Center will start delivering services to our Moldovan brothers and sisters. Distinguished members of press, strategic cooperation is the reflection of the level of mutual understanding between our countries, and we are also witnessing the manifestations of our strategic cooperation. And in this regard, Moldova, when it comes to fighting against our FETÖ and our struggle against FETÖ, supported us tremendously, and we would like to thank them for their great support. And the FETÖ schools are expected to be transferred to the Maarif Foundation in our country. The Ministry of Education of Moldova and the foundation in Turkey can cooperate for us to be able to take important steps forward. And our cooperation in the field of security covers also the struggle against terrorist organizations. And in this framework, as a result of the works of relevant authorities, a mother who faced the oppression of Daesh had the chance to come together back with her children. And I believe that Moldova will continue to support us in the same fashion. So using this opportunity, I also would like to thank to my dear friend Dodon for the will he has shown for further improvement of our relations. And I wish that the meetings and agreements we signed will be auspicious for our countries. And I also hope that 2020 will be a year of peace for our countries and for the whole humanity. Stimate domnule președinte Erdoğan, stimați prieteni, stimate domnul vicepreședinte, stimați membri ai Guvernului Republicii Turcia, stimați colegi, în primul rând vreau să remarc și să menționez că în premieră, în peste 2 decenii de relații bilaterale, la Ankara, concomitent în vizită oficială este și președintele Republicii Moldova și prim-ministru. Acest fapt denotă atitudinea și caracterul strategic al relațiilor noastre bilaterale. Vreau din start să menționez că Republica Moldova, președintele Republicii Moldova, Guvernul Republicii Moldova consideră că Turcia, președintele Turciei, Guvernul Turciei sunt partenerii noștri strategici pe mai multe domenii. Pe parcursul acestor peste 2 decenii de relații diplomatice, noi am reușit să creăm tot cadrul bilateral necesar pentru dezvoltarea relațiilor noastre bilaterale. Avem semnate 72 de acorduri bilaterale care au intrat în vigoare, la acest număr astăzi fiind suplinit cu încă 4 acorduri care sper că în timpul cel mai apropiat vor fi ratificate de parlamentele ambelor țări. Vreau să menționez cu satisfacție că săptămâna trecută a fost ratificat de către Parlamentul Republicii Turcia un acord foarte important, ceea ce ține de protecția socială a cetățenilor. Cetățenilor Republicii Moldova în Turcia și cetățenilor din Turcia în Republica Moldova. Avem colaborare foarte bună pe toate domeniile, însă special vreau să menționez cel economic. După cum a menționat domnul președinte Erdoğan, avem o creștere importantă pe parcursul anului curent a comerțului. De asemenea, vreau să menționez că Republica Turcia este pe locul 7 în lista partenerilor comerciali a Republicii Moldova. Vreau să încurajez cu această ocazie agenții economici din Republica Moldova și din Republica Turcia să-și intensifice relațiile comerciale. În acest sens, am convenit ca în prima jumătate a anului viitor, la Chișinău să aibă loc ședința Comisiei Mixte Interguvernamentale Moldo-Turcia, ultima ședință având loc în anul 2017,
aici, la Ankara. Sperăm foarte mult că această comisie va da un imbold suplimentar comerțul nostru bilateral. De asemenea, vreau să vă informez că la Chișinău, în Republica Moldova, activează peste 1300 de întreprinderi cu capital din Republica Turcia. Astfel, Republica Turcia fiind al 6-lea investitor străin direct în economia Republicii Moldova. Vreau să reconfirm poziția noastră de a acorda tot suportul necesar investitorilor din țara dumneavoastră care vin în Republica Moldova în diferite domenii sociale, domenii legate de medicină și în ultimii ani tot mai des veniți și vă împărtășiți cu experiența dumneavoastră în construcția proiectelor mari de infrastructură. În acest sens vreau să menționez profesionalismul înalt de care dau dovadă constructorii de drumuri, companiile importante din Turcia care au venit în Republica Moldova și deja au participat la mai multe proiecte de infrastructură. Separat vreau să menționez companiile care la moment finalizează unele obiective sportive, care sunt în premieră nu doar pentru Republica Moldova, dar sunt și pentru regiune, cum ar fi complexul sportiv Arena Chișinău, care urmează a fi dat în exploatare anul viitor și care se construiește de o companie din Republica Turcia. În afară de domeniul economic, vreau să menționez suplimentar colaborarea în domeniul umanitar. Domnule Erdoğan, vreau să vă mulțumesc pentru acele inițiative de deschidere a centrelor culturale, pentru că avem în Republica Moldova vorbitori de limba găgăuză care doresc și cu suportul nostru și cu suportul dumneavoastră să avanseze în acest domeniu. Vreau să mulțumesc pe această ocazie agenției TICA, care a implementat pe parcursul ultimilor ani sute de proiecte în valoare de peste 40 de milioane de dolari, proiecte sociale în Republica Moldova, atât în Găgăuzia cât și pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Sper foarte mult că această colaborare va continua cu unele proiecte și în anul următor. Domnule președinte, vreau în special să menționez podul de legătură care l-ați numit, mă refer la autonomia găgăuză. După cum ați menționat, săptămâna trecută, pe data de 23 decembrie, noi am celebrat 25 de ani de la aprobarea legii cu privire la statutul special al autonomiei găgăuze. Vreau cu această ocazie să amintesc tuturor că aprobarea acestei legi și consensul pe care a fost atins la începutul anilor 90 a fost posibil doar datorită, în mare parte, Republicii Turcia și, în special, a intervenției președintelui Demirel la acea etapă. Fără intermedierea partenerilor noștri strategici din Turcia, consensul necesar între Chișinău și Comrat la începutul anilor 90 ar fi fost mult mai dificil. Vreau să vă asigur că, la moment, colaborarea între Chișinău și Comrat este una foarte bună. Avem mai multe inițiative comune care se implementează. Avem mai multe persoane originare din Găgăuzia care sunt promovate în conducerea de vârf a țării și consider că această colaborare eficientă va continua. După cum am menționat în cadrul Consiliului de Cooperare Strategică, așteptăm cu nerăbdare ca în anul următor să fie deschis Consulatul General al Republicii Turcia la Comrat. Domnule președinte, vreau, din numele tuturor cetățenilor Republicii Moldova, să vă mulțumesc pentru suportul acordat în repatrierea cetățenilor moldoveni. Pe data de 24 decembrie, datorită suportului acordat personal de domnul Erdoğan, în Republica Moldova s-a întors o familie cu 2 copii mici, mamă cu 2 copii mici, care se afla într-o situație foarte dificilă în Siria. Vreau să vă aduc toată mulțumirea din partea cetățenilor Republicii Moldova pentru acest suport acordat în special de dumneavoastră, împreună cu organele speciale din Republica Moldova și din Turcia, care a fost o operațiune comună. Astăzi, în cadrul Consiliului de Cooperare Strategică, împreună am aprobat o declarație importantă și este prima declarație a acestui format.
Vreau să vă informez că în anul 2020, la Chișinău, va avea loc grupul de lucru comun pentru planificare strategică, care va fi prezidat de către miniștrii de externe a Republicii Turcia și Republica Moldova și am convenit ca următoarea ședință a Consiliului de Cooperare Strategică să aibă loc în anul 2021 la Chișinău. Stimate domnule președinte, stimați prieteni, permiteți-mi să profit de această ocazie să vă felicit pe toți cu sărbătorile care se apropie. Suntem la sfârșit de an, anul 2019, care a fost un an destul de complicat, dar un an bun. Și pentru Republica Turcia și pentru Republica Moldova, dar în special a fost un an foarte bun pentru relațiile noastre bilaterale. Vreau să vă felicit și să vă urez tuturor succese, sănătate familiilor dumneavoastră și sunt sigur că anul 2020 va fi un an foarte important pentru relațiile noastre bilaterale, pentru colaborarea noastră strategică. Vă mulțumesc!